Știi de ce nu vei atrage niciodată un bărbat bun în viața ta dacă te afli acum în postură de victimă? Foarte simplu. Un bărbat bun nu va avea ce să facă într-o relație cu tine dacă tu nu ești pregătită emoțional. Atunci când intrăm într-o relație, o facem cu intenția de a ne activa anumite emoții și traume nerezolvate. Dacă tu te consideri victimă sau dacă tu ești o victimă cu o dependență emoțională sau ești fără încredere în tine, vei atrage exact tipul de partener care va amplifica aceste stări negative. Acest lucru se întâmplă din cauza legii atracției și a dinamicii relaționale. Un bărbat bun va căuta o parteneră care are un anumit nivel de încredere și independență emoțională. Numai astfel poate exista o relație sănătoasă, bazată pe respect reciproc și creștere comună. Sunt Tatiana Granciuc, psiholog. Abonează-te pentru a înțelege mai bine lumea din jur.